Bine v-am regăsit, sunt Lucian Săcălean și astăzi o să vorbim despre pasiuni, dar mai precis despre modul în care cariera se împletește cu pasiunea. Invitata este și colega mea în această universitate, este Roxana Mihali și, deși nu par eu prea bătrân, trebuie să mă gândesc acum câți ani a fost și studenta mea. Sigur, pe atunci era relații internaționale și studii europene, da? Între timp lucrurile s-au mai schimbat și iată că de la un student care venea zi de zi la cursuri, la seminarii, Roxana a ajuns astăzi colega noastră. Sigur, despre traseul ei de pe băncile universității până la postura de om care predă, avem câteva minute bune la dispoziție în care să discutăm și sigur, fără să uităm, practic tema principală și anume pasiunea în cazul ei, am să vă devalez eu, este vorba despre arta fotografică. Roxana, bine ai revenit în acest moment. Bună seara și bine v-am găsit în primul rând. Într-adevăr, întâlnirea noastră la început a fost una de student și profesor. Da, am absolvit Facultatea de Relații Internaționale și Studii Europene la Universitatea Petru Maior. Am continuat după aceea cu un masterat pe elite, cultura și construcția europeană, iar împrejurările în acea perioadă au făcut să beneficiez și de o bursă Erasmus în anul 2 de masterat la Universitatea Sapienza din Roma. Pot să spun pe scurt că cam din acel punct a început traseul meu spre zona academică și spre zona artei totodată, că e imposibil să ajungi în Roma, să ai ocazia să trăiești atâta timp și să nu te îndrăgostești de artă și să-ți dezvolți instinctul și consumul pentru artă. Recunosc că la Roma am ajuns doar ca turist. Sigur că am aruncat și eu bănuții în Fontana di Trevi, așa că ar trebui să revin conform legendelor, nu? Da, legenda așa spune, e adevărat. Și fără a avea, sigur, fără a avea pretenția de a fi un artist, am încercat să fac și eu unele poze. E adevărat, nu am aceeași înclinație de a vedea în spațiu așa cum ai tu, însă există o fascinație, într-adevăr, a surprinderii clipei. Practic asta face fotograful, surprinde o clipă. Da. Pentru tine a surprinde clipa a fost o pasiune pe care ți-ai descoperit-o la Roma sau deja înainte de a ajunge la Roma? Mult, mult. Și să revenim și cu ce, de ce ai stat la Roma și ce ai văzut. Am descoperit-o mult înainte de a ajunge la Roma. Practic se spune din copilărie că ajungem să ne identificăm la maturitate cu lucrurile pe care le vedem. La mine în familie, tata fiind fotograf, am văzut foarte multe fotografii și totodată, având o bibliotecă foarte bogată, am văzut foarte multe cărți, deci undeva era chiar inevitabil ca cele două lucruri să nu-și pună amprenta asupra mea. Realizez fotografii, cred că mai bine de 15 ani, undeva de cam, cred că 17-18 ani, când mi s-a pus prima dată aparat. De fapt, mi-am dorit să pun prima dată mâna pe un aparat și erau acele aparate cu film. Și sumărai pozițiile, câte reușești să faci, câte nu reușești să faci. Primul meu aparat fotografic a fost un Zmena, cred că un Zmena 6 se numește. Erau foarte bune. Da, un aparat rusesc. Simplu cu film, așa cum spuneai tu, și al doilea aparat scapă, încă le mai am pe amândouă, era tot cu film, însă deja avea obiectiv, tot un aparat rusesc, destul de scump pentru acea vreme. Nu uite, la mine a rămas doar la nivel de a face o poză cu telefonul. Iar astăzi au devenit piese de muzeu, cum da, se spune. Da, cu toate că calitatea unui aparat pe film era una incontestabilă. Developarea fotografiilor după aceea și claritatea pe care ți-o ofereau obiectivele respective și aparatul era una de o calitate mult superioară față de primele aparate digitale care au apărut între timp. Cum am menționat, având foarte multe aparate de fotografiat în casă și foarte multe cărți, era inevitabil ca arta, adică pasiunea mea să nu meargă spre o artă fotografică. Astăzi, într-adevăr, avem foarte mulți fotografi, sunt foarte mulți cei care realizează fotografii cu telefonul, cred că se fac undeva la milioane de fotografii pe secundă. Într-un fel sau altul, toți suntem fotografi, mai mult sau mai puțin talentați decât tehnologia, să spunem, ne ajută.
Dar cred că sunt foarte puțini artiști ai fotografiei. Din păcate, conceptul de artist-fotograf în România încă nu este foarte bine definit. În Italia, de exemplu, am avut ocazia să am câteva expoziții de grup și personale unde fotografiile au fost apreciate la nivel de artă. Nu era întrebat ce aparat ai folosit, ce diafragmă, ce timp de expunere, claritate. Era vorba de, cum ai spus și tu la început, de mesajul, de emoția pe care o transmite acea fotografie. Pentru că a fi astăzi fotograf, sunt foarte mulți fotografi comerciali, ceea ce e foarte bine pentru că consumatorul are nevoie de un produs de calitate de consum. Dar este foarte dureros pentru un fotograf artist să îi se ceară să facă un anumit tip de fotografie. Adică le faci, le conștientizezi, oferi o calitate extraordinară atât cât îți permite aparatul. Dar nu este acel ceva care îl dezvolui din tine. Pentru a supraviețui, nu? Sau pentru a-ți urma pasiunea. Exact. Hai să fim serioși, cred că cei mai mulți bani câștigați astăzi de fotograf sunt la evenimente. Așa nuntă, este. Botez, era să zic și mormântări. Cred că sunt și unii care au astfel de pasiuni Doleanțe. Macabre, dar cam de acolo cred că se câștigă cei mai mulți bani. Partea artistică e de foarte puțin ori răsplătită financiar pe măsura efortului pe care îl fac. Da, asta este mai mult concepția în țările Europei de Est sau în țările foste comuniste. De exemplu, în Italia aveam colegi și prieteni fotografi care realizează fotografie artistică, le printează la dimensiuni foarte mari și ajung să le vândă undeva între 5.000 și 10.000 de euro. Să văd lucrul acesta în România este foarte departe. Avantaje și dezavantaje. Pe de altă parte, țările de Est și în special, uite, România are marele avantaj în care femeia, să spunem, are un statut de egalitate pe piața muncii și în piața artistică, aș îndrăzni să spun, ceea ce nu întotdeauna se întâmplă în vestul Europei. Da, e adevărat, e adevărat. Este moștenirea comunismului. Da. De multe ori, sigur, acuzăm regimul comunist de foarte multe lucruri rele, pe bună dreptate, dar sunt și unele lucruri pozitive pe care le-am moștenit datorită acestui regim. Printre ele e tocmai acest statut de egalitate al femeii cu bărbatul. E adevărat. Noi suntem mult mai muncitoare decât restul, să spunem, reprezentante ale sexului frumos din afară. Asta, da, este o afirmație foarte corectă. Dar, nu știu, eu sper că vom ajunge la momentul în care arta fotografică să fie apreciată la nivel de artă. Pentru că dacă ne uităm astăzi la marile expoziții internaționale care se desfășoară în lume, și aici putem să vorbim, nu știu, de Bienala de Artă de la Veneția sau de Bienala Internațională de la Paris, unde avem foarte mulți artiști, iar în cazul sculptorilor sau în cazul artiștilor moderni, contemporani, deja nu mai se realizează neapărat un tablou pictat în condițiile tradiționale sau nu mai realizăm o sculptură sculptată efectiv cum o făcea Brâncuș sau Oscar Han. Efectiv, astăzi se face produsul de artă comercială, arta de instalație. Nu știu, chiar le-am dat un exemplu studentelor mele astăzi în care le-am spus sculptorul de astăzi mai degrabă spune că mi-a adus o instalație la o expoziție și când mă uit ce mi-a adus efectiv, de fapt era un pumn de pământ în care era pus o perie de papuci, efectiv acela avea o semnificație filozofică foarte aprofundată. Sigur, putem să discutăm dacă asta este artă sau nu. Există opinii și opinii, lasă în seama criticilor aceste chestiuni, evident. Arta a fost legată de multe ori și de mediul politic. Au fost oameni politici, oameni de stat care au încurajat, care au ocrotit, care au sponsorizat arta. Au fost oameni de stat care au preferat un anumit tip de artă în detrimentul altea. De asta spun, e discutabil dacă aici într-adevăr sau nu este artă. Regimul politic din România cel puțin a apreciat adevărata artă identitară a României în perioada interbelică, în momentul în care, nu știu, în 1924 am participat pentru prima dată la Bienala de Artă de la Veneția,
cu undeva cu 36 de artiști, 106 opere, cele mai reprezentative din momentul respectiv ale României. Și aici putem să-l menționăm pe Nicolae Grigorescu, pe Ipolit Strâmbu, de Teodor Paladi, care au participat în acel grup. După aceea, după 48, vorbim despre un dublu discurs al artei. Regimul comunist promova arta sovietică, a liniei sovietice, dar în afară totodată au înțeles tendințele artei internaționale și ne-am dus, de exemplu, un... Ne-am mulat, să spunem, pe, da, pe ceea ce astăzi am numit trend. Iar în 66, de exemplu, am participat la Bienala de Artă de la Veneția cu Țuculescu. Țuculescu, care până la moartea sa în 62, a fost unul dintre artiștii interziși de sistem, care nu a mai avut dreptul să expună niciodată. Iar în 66, comuniștii și-au dat seama de tendințele internaționale și faptul că ne putem remarca și noi totuși în pavilionul nostru de la Veneția cu acest artist și am expus undeva la 80 de opere retrospective ale acestui artist. Da, deci știi că ai pus în discuție această dublă măsură. Da, pe de-o parte, arta de inspirație marxistă, nu neapărat sovietică, marxistă să o numim, și care sigur era un instrument propagandistic pentru interior, da? Pentru omul care trebuia să construiască societatea socialistă. Pe de altă parte, limbajul frumosului cred că este unul universal, la fel de ușor de înțeles și în România și oriunde în Europa, pentru că, sigur, suntem partea culturii occidentale. Ne place, nu ne place și este, din punctul meu de vedere, bine că este așa. E, ca să comunici în acest limbaj, sigur că trebuia să folosești semnele ușor de înțeles, ușor de citit, ușor de apreciat. Arta internă era o artă ideologică. Ori eram într-un moment în care aveam acea competiție între cele două blocuri ideologice, nu? Da, dar totodată... Și atunci trebuia să te duci în exterior cu ceva care să te reprezinte dincolo de ideologia momentului. E bine că cel puțin Durerea, atunci am înțeles acest durerea lucru. Cea mai mare a fost pentru artiștii consacrați până în 48, care au fost efectiv izolați după aceea și au fost partea cu... Partea elitei, sigur, și a intelectualității de dinainte... Nu corespundea regimului. Un regim care, sigur, a distrus... atât cât a putut distruge elita momentului, pentru a-și impune propriile valori, da? Și pentru a prelua controlul societății. Acum, și cu asta chiar îmi închei, nu știu ce a fost mai bine, să distrugi o parte a unei elite și să încerci să construiești alta, sau să distrugi totul după 90. E o întrebare, da. Sigur, s-ar putea spune că n-am distrus, am și construit în, după 90. În direcția asta prefer să am unele rețineri, pentru că arta conceptuală, arta contemporană de astăzi este o artă greu de înțeles și undeva foarte filozofică și foarte interpretabilă. Adică... Revin cu întrebarea, mai este artă? Sau... De fapt, asta este o întrebare... Este doar o degenerare a ceea ce am înțeles până acum prin artă. În timpul stagiului meu la Roma am avut ocazia în 2016 să fiu curatorul unei expoziții internaționale, se numește Spazia Aperti, acea de-a 14-a ediție a fost curatoriată de mine, și este practic o platformă de reunire a artiștilor străini, a bursierilor de la academiile din Roma cu orașul, cu italienii, cu cei din Italia, cu oamenii italieni. Am reușit să reunesc undeva la peste 50 de artiști, printre aceștia aș vrea să-i menționez pe invitatul special acelei ediții a fost Achille Pace, părintele artei informale din Italia, este unul dintre artiștii care și astăzi se află în colecția permanentă a Muzeului de Artă Contemporană de la Roma. Și printre acești artiști am reușit să aduc și pictori de renume din România și să-i pun cumva într-un dialog cu arta de cândva și arta modernă, arta conceptuală. Printre artiștii italieni am întâlnit într-adevăr niște artiști clasici care respectau linia clasicului în artă, dar totodată și artiștii contemporani pe care uneori ți-e greu să-i înțelegi, probabil, nu știu, în timp o să înțelegem sau nu arta lor. Ca să și glumesc, sigur, glumă macabră, nu? Mai ales după moarte artistului, să-l înțelegem sau dacă nu, să-l valorizăm mai bine. Cam așa se întâmplă în lumea artistică, de obicei
trebuie să moară autorul ca opera lui să fie evidențiată. Da, și aici de cele mai multe ori. Cel mai dureros caz și care mi este cel mai la suflet, putem vorbi de Vincent van Gogh, care în timpul vieții aparținea în curentul impresioniștilor, dar în timpul vieții nu a fost deloc valorificat. Operele lui astăzi regăsindu-se valorează în marile de muzee. Și... să regăsesc în marile colecții, așa este. Da. Pentru că vorbeam de Roma, sigur, după ce ai absolvit relațiile internaționale, studiile europene, zona de științe politice la Târgu Mureș, te-ai dus la Roma, unde ți-ai urmat studiile doctorale. Totul a început de la acea bursă Erasmus. De asta mă încurajez foarte mult astăzi studenții, aplicați, nu neapărat că veți rămâne, dar luați cunoștință cu un alt mediu. E contact. Ești cumva din pătrăți, din zona ta de confort. Ajungând la Roma, am avut ocazia să stau la Institutul Cultural Român. Astăzi se numește Academia din România, de fapt este o școală tradițională apărută în perioada interbelică. Și ei, stând practic în spațiile Academiei, am auzit că au și o bursă guvernamentală, printre singurele burse guvernamentale pe care le mai oferă astăzi statul român, bursa Vasile Pârvan, care este o bursă de cercetare. Am reușit prin concurs național, în fața reprezentanților Academiei Române, să obțin această bursă, după care, având o relație destul de bună cu profesorii de la facultatea din Roma, au auzit că am câștigat această bursă și ei mi-au propus, păi de ce nu te scrii și la doctorat dacă tot vei mai petrece timp la Roma? Și zic, da, sigur că da, am făcut toate formalitățile, am dat examen și am reușit să intru la doctorat, un doctorat timp de 3 ani pe care am reușit să-l finalizez în decembrie 2015. Avându-l coordonator pe șeful școlii doctorale Antonello Biagini, iar tutorele acelei teze de doctorat a fost decanul universității noastre, facultății noastre, Giordano Altarozzi. Practic, atunci, în momentul acceptării bursei Erasmus, a început tot acest demers. Menționez că teza de doctorat, fiind foarte impresionată de mediul în care am trăit, a făcut referire la elitele intelectuale care s-au format în perioada interbelică la Roma, adică la Școala Română de la Roma, astăzi Academia din România. Da, una dintre clădirile frumoase, foarte frumoase ale Romei. Clădirea în sine are o poveste interesantă și modul în care ea a ajuns în patrimoniul statului român. Ți-am citit și o teză, nu... Da, eterna și fascinanta Romă. Bun, te-ai întors în țară. Sigur, aici pe lângă activitatea didactică pe care o ai împreună cu studenții de la studii de securitate, comunicare, ți-a urmat pasiunea. Și ajungem în zona de unde am pornit și în zona de fapt unde mi-am dorit să și cantonăm această discuție. Lumea te cunoaște și în acest oraș și nu numai, sigur și de la acele evenimente în care, cum spuneam, artistul trebuie să-și câștige pâinea, în care trebuie să facă și pozele cu mirii, nașii, nuntașii și așa mai departe. Nu vreau să discutăm legat de aceste lucruri. Poate așa la final de misiune, după ce închem, îmi spui care sunt costurile la un eveniment, ci partea de pasiune, ce ai în plan ca și artist? Ca și artist sper să realizez cât mai multe proiecte fotografice continue, cum ar veni, și acest proiect de care menționasem, Oameni fără măști, care cuprinde o parte din fotografii cu bătrâni, cu copii, cu portretistică, fotografia portretistică, pentru că chiar dacă tu nu ești familiar cu acel portret, inevitabil când vezi o fotografie cu un copil în suferință sau un copil cu ochii în lacrimi, îți transmite o emoție. Acesta este un proiect pe care vreau să-l continui foarte mult. Aș vrea să continui și expoziția acasă, 24 de ore în 24 de fotografii. Am continuat într-o formă, se numește Drumul Tradiției, unde încerc să surprind în mediul rural, pentru că acolo se păstrează cel mai mult tradițiile, toate aceste tradiții românești cu care noi încă ar trebui să ne identificăm și ne identificăm. Pe care le pierdem pe zi ce trece. Da. Pentru că, sigur, tehnologia are foarte multe avantaje, dar are și multe dezavantaje.
faptul că plecăm, iată, din acest mediu al satului românesc, sigur, cu lucrurile lui bune și cu lucrurile lui mai puțin bune, faptul că uităm de unde ne tragem, faptul că ne uităm dansurile, cântecele, ceea ce tradițional, să spunem, se făcea la un botez, la o nuntă, la o mormântare, nu face decât să ne pierdem identitatea. Și în cele din urmă să ne întrebăm cine mai suntem noi. Lucru pe care l-am înțeles în unul dintre lucrurile pe care l-am înțeles în cei 5 ani cât am stat la Roma a fost faptul că identitatea este unul dintre lucrurile cele mai importante. Tu ca națiune, dacă își cunoști trecutul și știi identitatea, altă încredere ai în tine, altfel te mândrești cu ceea ce ești și altfel știi să te raportezi la mediul din jurul tău. Cum am spus, tradițiile, din păcate, se pierd, dar ar trebui mult mai mult valorificate. Și atunci încerc prin diferite proiecte artistice să scot și să aduc, reactualizez, aduc la modă aceste tradiții ale noastre. Pentru că astăzi, cum am menționat, arta conceptuală se inspiră foarte mult din Occident și omoară și acea picătură tradițională pe care noi o mai avem încă în... De multe ori ne-am obișnuit să vorbim despre noi și să ne privim în termeni negativi și descoper de foarte multe ori cât rău ne face acest lucru și în interiorul țării și în afara țării, dar descoper cu surprindere plăcută faptul că oameni care n-au avut contact cu România, n-au avut contact cu românii, care vin pentru prima dată, au un mod cu totul și cu totul diferit de a ne vedea și de a ne percepe. Și am avut surpriza, văzând un documentar recent, Smart Cities, e o serie întreagă pe National Geographic, au dedicat un episod Bucureștiului. Eu cred că noi ca și români n-am fi putut vorbi de bine 50 de minute țara asta, așa cum au făcut-o cei de la National Geographic, descoperind și pentru mine ca român lucruri inedite de care habar nu aveam că există. Și concluzia lor era una destul de simplă. Pentru că geografic, pentru că administrativ, pentru că politic, România, românii au avut tot timpul de luptat, de suferit, au devenit inventivi și atunci au reușit să se descurce, să găsească soluții acolo unde altora le-a fost greu. E un mesaj pozitiv, e un mesaj plin de speranță. Problema este dacă reușim să ne însușim acest mesaj de speranță. Avem foarte multe de arătat. Suntem foarte valoroși ca și națiune. Pe mine mă deranjează foarte mult această gândire negativă. În perioada când am fost plecat, am învățat să-mi iubesc țara, nu știu, poate de 100 de ori mai mult și să mă mândresc cu faptul că sunt româncă. Într-adevăr, în timpul studiilor doctorale, toți colegii mei erau italieni sau 2-3 care erau de altă nație. Grupul meu de prieteni a fost format dintr-un albanez, un neamț, un italian care era pasionat de limba maghiară și un italian care era pasionat de limba română. Cumva, într-adevăr, imaginea noastră în exterior, și sper să se schimbe odată acest lucru, este una destul de negativă, cel puțin în Italia, în momentul când se spune că ești român, ești român, ești arătat cu degetul. La unul dintre cursurile de la facultate venise o profesoară din Milano și pusese întrebări. Și am început să-i răspund la întrebări și să-i pun întrebări și mă întreabă de unde ești din nord și spun nu, sunt din România și la care am dat exemplu, uite, vedeți cât interes are pentru curs și cât altfel de gândire ar trebui să mai învățați de la ea. În momentul, a fost singurul moment când, să spun așa, mi-a deschis o ușă către colegii mei care până atunci mă arătau poate cu degetul, mă întrebau că de ce sunt atât de albă, că de ce sunt atât de blondă, că ce vârstă am, că deja reușesc să fac un doctorat. Întrebări așa șablon care s-au format, din păcate, în mentalitatea italienilor. La fel și Academia din România, Institutul Cultural Român din Italia, unul dintre scopuri este de a promova cultura românească și valorile și de a demonstra că, de fapt, noi suntem chiar o națiune care avem o valoare și avem foarte multe de spus. Mă întreb uneori și ne apropiem de finalul emisiunii, mai scurtă de această dată decât așa cum am obișnuit pe cei care ne privesc, mă întreb uneori ce s-ar fi întâmplat după 1990 dacă România ar fi avut politicieni responsabili sau măcar politicieni care să semene cu cei din Polonia, din Ungaria. Polonia era în urma noastră
ca produs intern brut pe cap de locuitor în 1990. Avea 100 de kilometri de autostradă, așa cum aveam și noi. Unde este Polonia astăzi, unde este România. Dar ce s-ar fi întâmplat dacă mai mulți oameni ca tine poate și-ar fi făcut auzită vocea, și-ar fi expus creațiile, ar fi arătat un drum pe care să-l urmăm ca națiune. Da, cred că niciodată nu e târziu. Speranța moare ultima și sper într-adevăr că clasa politică va deveni o clasă politică educată, pentru că prin educație și conștientizarea realității reușim să facem un progres. Avem foarte multe domenii unde ar trebui să se facă un pic de curățenie, cum se spune, în sensul că doar trebuie să luăm atitudine. Și atitudinea este și încrederea este ceea ce lipsește românului. Da, Roxana Mihali, așa cum te-am cunoscut acum foarte mulți ani, nu pot decât să mă bucur că astăzi suntem parteneri de discuție, să rememorezi toate acele momente legate de studenția ta, de examenele pe care le-am avut împreună și să îți spun că aștept cât mai repede o expoziție interesantă de artă fotografică care să fie reprezentativă pentru tine și pentru arta fotografică românească și noi cu siguranță o să fim prezenți pentru ca cât mai multă lume să se bucure de ceea ce crezi tu. Da, îmi doresc foarte mult să schimb un pic percepția asupra fotografiei și să înțelegem că într-adevăr fotografia se realizează printr-un singur click, dar acel click poate de multe ori este mult gândit și mult analizat. Nu suntem pictori, dar pictăm cu luminile artificiale, cum se spune. Da, mulțumesc. Sunt Lucian Săcălean, vă mulțumesc pentru atenție. Aceasta a fost ediția de astăzi. Invitata mea, Roxana Mihali, artist, cadru asociat al Universității de Medicină, Farmacie, Știință și Tehnologie. Dumnezeule, cât am de spus la o simplă denumire. Ne revedem săptămâna viitoare, la aceeași oră.